Tania, 24 de ani, săracă, capător, încăpățânat, o gospodină harnică și demnă de un soț iubitor. Tania. Deci, Tania, am văzut că ești de talentabilă și cât de harnică ești. Și de critic s-au observat, cred că. Da. Cât de multe plăcinte ai gătit într-o zi? Plăcinte? Dar păi nu știu, noi facem și plăcinte cu bostan și cu sămânță de bostan și cu multe. Dar câte am făcut noi cel mai mult? Dar nu știu, am făcut jumătate și tu restul. Ei se înțelege. Eu jumătate și eu restul. Mult. Câte batiste și șorturi ai acasă? Două. O batistă și un șort. Atât de multe? Da, eu gospodină doar. Pentru gospodină. Da. Dacă te Pe tânără începătoare, de asta. Timpul cumpăr mai multe. Dacă te gândești la o mâncare, care l-ar reprezenta pe soțul tău? Hai să luăm exemplu, da? O zeamă așa și cu cap și cu gât și cu tot de la pui. De-a întregul. Stăpâniți întreb puiul în zeamă? Da, dar ce? Ce gospodină! Deci, dumneavoastră sunteți o persoană foarte harnică și vă doriți așa un soț ca Mihai, da? La sigur. De cele bune, dar vă vedea ce va fi până sfârșit. După horoscop, Capricornii sunt muncitori, demni de încredere, încăpățânați, suspicioși și plegi. Sunt foarte comunicabili. Nu iubesc să lucreze singuri, de aceea își aduc vecinii sau prietenii. Capricornii și Scorpionii nu se potrivesc pentru că sunt ambii încăpățânați. Să vedem ce surpriză i-a pregătit Tania lui Mihai. Știți, voi ăștia orășeni, nu prea vă duceți pe la biserică. Ei, mă rog, crede-și tu, de la noi mai puțin, de la Dumnezeu mai mult. Foarte frumos! Să facem cunoștință cu a doua candidată a lui Mihai.